Ce se întâmplă cu un om care este forțat să privească moartea în față? Cât de mult se poate schimba creierul unei persoane după o traumă? Astăzi vom analiza unul dintre cele mai populare personaje din anime, pe Sung Jinu din Solo Leveling, și vom compara experiențele lui cu ceea ce știm din psihologie și neuroștiință. La începutul poveștii, Jinu nu este un erou, este cel mai slab hunter existent. 別名人類最弱兵器なんだ。 În fiecare raid intră cu șanse minime de supraviețuire și cu un singur scop, să câștige suficienți bani pentru a-și întreține familia. Asta înseamnă că, încă înainte de marea tragedie, trăia într-o stare de stres continuu. Atunci când suntem expuși stresului pentru perioade lungi, organismul produce cantități crescute de cortizol, cunoscut drept hormonul stresului. Pe termen scurt, acesta ne ajută să supraviețuim, dar dacă nivelul lui rămâne ridicat prea mult timp, apar oboseala, anxietatea, dificultățile de concentrare și o stare permanentă de alertă. Momentul care îi schimbă viața este Double Dungeon, din primele 2 episoade. În doar câteva minute, Jinu își vede colegii murind în moduri îngrozitoare. Nu poate fugi, nu poate lupta, nu poate salva pe toată lumea. În final, acceptă că va muri și rămâne în urmă pentru ca ceilalți să scape. În acel moment, creierul intră în modul de supraviețuire. O structură numită amigdală cerebrală detectează pericolul și transmite imediat semnalul de alarmă. Ritmul cardiac crește, respirația se accelerează, iar corpul eliberează adrenalină și cortizol. Toate resursele organismului sunt redirecționate către un singur obiectiv, supraviețuirea. Problema este că, după o traumă extremă, acest sistem poate rămâne activ chiar și atunci când pericolul a trecut. Din această cauză, unele persoane dezvoltă hipervigilență, aud orice zgomot, analizează fiecare situație ca și cum viața lor ar depinde de ea. Se simt în siguranță foarte rar. Deși animeul nu arată toate simptomele, comportamentul lui Jinu seamănă în multe momente cu această stare. Devine extrem de atent, reacționează instantaneu la orice amenințare și pare incapabil să se relaxeze complet. După aceea apare sistemul. În universul animeului este o putere misterioasă, dar dacă îl privim simbolic, sistemul reprezintă dorința lui Jinu de a nu mai fi niciodată neputincios. În psihologie există un mecanism numit supracompensare. O persoană care s-a simțit complet lipsită de putere poate ajunge să-și construiască întreaga viață în jurul ideii de control. Devine obsedată de performanță, disciplină sau succes, deoarece acestea îi oferă senzația că trauma nu se va mai repeta. Exact asta face și Jinu. Fiecare nivel câștigat înseamnă mai mult decât putere, înseamnă siguranță, înseamnă control, înseamnă încă o zi în care nu va mai fi victima nimănui. Pe măsură ce devine mai puternic, observăm că emoțiile lui încep să dispară. Vorbește mai puțin, zâmbește mai rar și reacționează cu un calm aparent ieșit din comun, chiar și în cele mai periculoase situații. Acest lucru poate fi explicat prin ceea ce psihologii numesc amorțire emoțională. După traume severe, creierul poate reduce intensitatea emoțiilor pentru a proteja persoana de o suferință copleșitoare. Este un mecanism de apărare. Nu înseamnă că omul nu mai simte, ci că mintea încearcă să limiteze durerea. Totuși, aici animeul simplifică mult realitatea. Dacă un om ar trece prin experiențele lui Jinu, ar exista un risc ridicat de tulburare de stres post-traumatic, depresie, anxietate severă sau epuizare psihică. Recuperarea ar necesita timp, sprijin și în multe cazuri terapie. Cu toate acestea, Solo Leveling surprinde un adevăr important. Trauma schimbă oamenii. Nu îi transformă întotdeauna în persoane mai slabe, uneori îi face mai puternici, mai disciplinați și mai rezistenți. Însă aproape întotdeauna această putere vine cu un cost. În cazul lui Sung Jinu, costul pare să fie pierderea unei părți din emoțiile și vulnerabilitatea care îl defineau la începutul poveștii. El nu câștigă doar putere, își schimbă complet felul în care privește lumea și pe cei din jur. Poate că acesta este adevăratul mesaj al personajului. Cea mai grea luptă a lui Jinu nu este împotriva monștrilor, ci împotriva efectelor pe care trauma le lasă asupra propriei sale minți. じゃあ敵やっつけるの簡単だったんだ。確かに簡単だった。力の差はともかく。 Dacă v-a plăcut această analiză, spuneți-mi în comentarii ce personaj din anime ar trebui să analizăm data viitoare și nu uitați, puterea poate ascunde suferință, iar uneori cei mai puternici oameni sunt cei care au trecut prin cele mai grele experiențe.